Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest episod vom testa și analiza un modul de amplificare audio stereo în clasă D cu TDA 7492. Să începem cu analizarea modulului. Eu am versiunea cu radiatorul negru anodizat. Intrarea audio stereo se face prin acest conector mic, alb. Avem condensatoarele de decuplare de pe intrare de 1 microfarad, sunt din poliester. Se vede că au pus condensatoare cu toleranță diferită, litera J toleranță de 5% și litera K toleranță de 10%. Dar hai să le măsurăm în circuit, din curiozitate. Primul condensator de mai sus, 979 nanofarads, deci aproape de 1 microfarad, și cel cu toleranță mai mare, K, de 1,075 microfarads. Spre foarte bine, nu e rău. Oricum au pus condensator cu capacitate mai mare. În datasheet scrie că e nevoie de 470 nanofarads. În cazul de față, frecvența de tăiere va fi mai joasă. Asta înseamnă un răspuns în frecvență pe bas mai bun. Pe alimentare au pus un condensator electrolitic de filtrare suplimentară de 1000 microfarads la 25 de volți, cam fix pe fix când vine vorba de tensiune maximă. Trebuia să pună la 35 de volți ca să fie safe. Au făcut puțină economie. Dacă observați bine, pe cablaj avem loc suficient pentru un condensator cu diametrul mai mare. Filtrele LC de pe ieșirile audio, cele două ieșiri, inductoare de 22 microhenry, și condensatoare de 100 de nanofarads din poliester. Îmi place că radiatorul se poate scoate. Este prins în două șuruburi. Sunt cazuri când radiatorul este lipit și nu-mi place. Aici e în regulă. Gata. Se pare că pasă termoconductoare nu au pus, dar mă și așteptam. Din păcate, la multe kituri cumpărate de pe AliExpress lipsește pasta termoconductoare. O să o punem noi. Avem integratul TDA 7492. În lateral avem și un stabilizator de tensiune liniară de 3,3 V, AMS 1117. Acest stabilizator este folosit pentru a activa funcția mute, după cum se vede și în schema din datasheet. O să pun pasă termoconductoare, nu înainte de a degresa puțin. Pasă termoconductoare voi folosi așa ceva, suficient pentru acest modul. Iar eu prefer să întind. Gata. Nu o strângem până la capăt, deocamdată. Și aici trebuie să mă uit, nu am de ales. Ideea e să nu strâng într-o parte prea mult. Suficient. Să facem și un test pe muzică, doar pentru a avea farmec acest video. Nu avem niciun reglaj de ton. Să alimentăm modulul de față la 12 V. S-a auzit un mic poc, nu știu dacă s-a și înregistrat pe video. Foarte finuț acel poc, ceea ce e bine. Pare că se aude destul de bine. Mai departe, voi face un calcul rapid cu teste practice despre cum calculăm câștigul unui amplificator. M-am gândit ca să fie puțin diferit acest episod. În datasheet-ul oricărui integrat de amplificare ne spune ce câștig poate avea în funcție de cum setăm, modificăm în circuit acel integrat. Dacă se vede în această pagină a datasheet-ului, practic pagina 22 din 32, să dăm puțin zoom,
Există două terminale, 30-31, în cazul acestui amplificator TDA 7492, gain 0, gain 1 și în funcție de ce tensiune aplicăm, există un tabel, ăsta e tabelul, de 0 V sau 3,3 V, pe pinii gain 0, gain 1, vom avea un anumit câștig. Știu, cel mai logic ar fi să verific fiecare pin dacă e alimentat sau nu, doar că în cazul acesta o să facem altfel. Formula pentru aflarea câștigului e următoarea. GV vine de la gain voltage din engleză, adică câștigul în tensiune, este egal cu 20 ori logaritm în bază 10 din AV. AV semnifică de câte ori amplifică în tensiune. E presurtarea de la amplification voltage. Și cum aflăm de câte ori amplifică? Avem formula următoare, asta e cea mai logică dintre toate. AV este egal cu tensiunea de pe ieșire împărțit la tensiunea de pe intrare. Și așa aflăm de câte ori mărește tensiunea de pe intrare pe ieșirea amplificatorului. În cazul nostru avem două ieșiri. Pentru a măsura câștigul, adică pentru a calcula de câte ori amplifică în tensiune, trebuie să cunoaștem tensiunea de pe intrare și de pe ieșire. În colțul din dreapta sus, pe acest ecran verde, cred că e verde, vernil, avem semnalul sinusoidal aplicat pe intrarea amplificatorului și mai jos amplitudinea exprimată în volți. Atenție, aici este în volți vârf la vârf, pic to pic. Iar pe osciloscop avem aici volți pic to pic. Asta înseamnă că nu mai trebuie să transformăm în volți RMS, deci o să calculăm direct din volți vârf la vârf. Trebuie să mărim semnalul pe intrare. O să măresc mă doar la 0,5 volți vârf la vârf, ca să avem o cifră rotundă, cât de cât rotundă. Am reglat la 0,5 volți vârf la vârf. Iar pe ieșire avem aproximativ 23,4 volți vârf la vârf. Încă o dată, aceasta este tensiunea volți vârf la vârf pe intrare, iar pe ieșire, una dintre ieșiri, avem 23,4 volți vârf la vârf. Am ales în impedanță de 8 ohmi pentru că la aceasta se calculează câștigul respectiv, în cazul acestui amplificator, conform datasheet. Acum că știm tensiunea de pe ieșire, în funcție de ce tensiune aplicăm pe intrare, putem calcula de câte ori amplifică în tensiune. Folosim formula de mai sus. AV este egal cu 23,4 împărțit la 0,5 și ne dă rezultatul 46,8. Amplificatorul se pare că amplifică în tensiune de 46,8 ori. Acum că știm amplificarea în tensiune, de câte ori amplifică, putem calcula și câștigul în tensiune. În decibeli, bineînțeles. Folosim formula de mai sus, aceasta. GV de la gain voltage este egal cu 20 ori logaritmul în bază 10 din 46,8, adică AV. Și calculăm logaritmul în bază 10, eu am calculat de pe internet, există calculator online, și logaritmul în bază 10 din 46,8 ne dă 1,67. Ce înseamnă logaritmul în bază 10? De fapt, de câte ori înmulțești 10 ori 10 ori 10 pentru a ne da 46,8 și ne dă 1,67, de fapt mai multe cifre după virgulă, eu am luat doar primele două cifre după virgulă. Cu cât iei mai mult după virgulă, cu atât calculul ne dă mai exact. Practic, 10 la puterea 1,67 și așa mai departe, cu mai multe cifre, ne dă rezultatul 46,8. Sper că ați înțeles. Și înmulțim 20 ori 1,67, iar câștigul este 33,6 decibeli. Și asta înseamnă că din datasheet corespunde câștigul acesta de 33,6 decibeli cu aproximație. Deci avem setat pe câștigul cel mai mare, așa se pare. Să măsurăm și puterea reală al acestui amplificator pe 4 ohmi la 20 de volți, pe 6 și 8 ohmi alimentând montajul la 25 de volți. Hai să vă arăt și tensiunea de aproximativ 20 de volți, puțin mai mult. Să mărim semnalul pe intrare, bineînțeles frecvența de 1 kHz. Și aici se pare că modifică semnalul sinusoidal. Cât de cât curat în 27 de volți vârf la vârf. Încolo deja semnalul nu este curat. De fapt în clipping intră pe aici. Dacă n-ar fi fost modificarea respectivă a semnalului sinusoidal, am fi spus că pe undeva pe aici, dar asta e.
deci curat, aproximativ 27 de volți vâr la vârf. Și puterea pe 4 ohmi, alimentat kitul la 20 de volți, este de aproape 23 de W. Uitați să vă spun, anterior, pentru 4 ohmi, conectasem două rezistoare de câte 8 ohmi în paralel. Pentru 6 ohmi, pentru că eu am numai de 8 ohmi rezistoare de putere, am conectat 3 de 8 ohmi în serie și celălalt de 8 ohmi pus în paralel cu cele 3 rezistoare. Și așa ne dă 6 ohmi. Bineînțeles, puterea cea mai mare va fi disipată pe cel de 8 ohmi de jos, în paralel cu cele 3 de sus. Pe 6 ohmi am alimentat modulul la 25 de volți. Să măsurăm cu multimetrul. Aproximativ 25. Atenție, alimentat la 25 de volți, nu conectați pe 4 ohmi. Conform datasheet nu e în regulă. Trebuie să respectăm manualul tehnic al integratului. Să mărim semnalul pe intrare până pe aici. Aproximativ 36 de volți vâr la vârf, cât de cât curat. Asta înseamnă că pe 6 ohmi puterea este de aproximativ 27 de W. Am lăsat alimentarea tot la 25 de volți pentru a măsura puterea pe 8 ohmi. Am pus doar un rezistor. Celelalte de sus ne fiind conectate. Să mărim semnalul pe intrare. Da, tot cam pe aici. Aproximativ 36 de volți vâr la vârf. Și în cazul acesta puterea este de 21 de W. Să măsurăm și să calculăm eficiența. Prima dată pe 4 ohmi, două rezistoare de 8 ohmi în paralel. În partea din stângă sus veți vedea și afișajul sursei mele de laborator, voltmetrul, ampermetru și wattmetru. Pe noi ne interesează wattmetrul. Am ales ca să trag din sursa de laborator pe undeva aproximativ 15 W. Creștem aproape de 15 W. Practic aplicăm semnal pe intrarea amplificatorului. Cam pe aici. Aproximativ, cam variază, 15,2 W să spunem. Pe ieșire trebuie să calculezi puterea. Pe 4 ohmi, 20 de volți vâr la vârf, ne dă o putere de aproximativ 12,5 W. Pentru eficiență împărțim puterea de pe ieșire la puterea de pe alimentare și înmulțim cu 100 și ne dă 82% eficiența. Iar acum să calculăm și măsurăm eficiența pe 6 ohmi. Am alimentat la 25 de volți, pornim generatorul de semnal. Să mărim semnalul pe intrare până când sursa de laborator o să ne indice aproximativ 15 W. Undeva pe aici. Aproximativ 15,2 W trage din sursa de laborator. Osciloscopul ne indică 25 de volți vâr la vârf cu aproximație. Puterea pe ieșire din calcul este de 13 W pe 6 ohmi. Calculăm puterea de pe ieșire la puterea trasă din sursa de laborator și înmulțim cu 100, iar rezultatul, eficiența, ne dă aproximativ 86%. Aproape de 86%. Să măsurăm și să calculăm eficiența pe 8 ohmi. La fel pornim generatorul de semnal, mărim semnalul pe intrare până când trage din sursa de laborator aproximativ 15 W. Lăsăm pe aici. Aproximativ 15 W trage din sursa de laborator, iar pe ieșire avem aproximativ 28 de volți vâr la vârf. Deci înseamnă o putere de 12,3 W cu aproximație. Eficiența în cazul acesta este de 82%. Vom continua cu măsurarea răspunsului în frecvență pe 4, 6 și 8 ohmi, utilizând metoda mea atipică. Știu că în mod normal se folosește un analizator de spectru audio, graficul în acel fel fiind în decibeli. Numai că nu am un asemenea aparat, iar osciloscopul meu nu are această funcție. De fapt, cred că majoritatea osciloscopelor nu au așa ceva. Nu m-am documentat de ajuns. Poate și voi. O altă variantă ar fi folosirea analizorului de spectru din softul REW. Însă ieșirea amplificatorului de față nu este față de masă. Fiecare canal este realizat în configurație BTL, cu două amplificatoare în punte, ceea ce complică utilizarea acestei metode. O altă observație importantă este că semnalul trebuie atenuat corespunzător înainte de a fi aplicat pe intrarea de linie a plăcii de sunet. O soluție foarte simplă pentru acest lucru este utilizarea unui potențiometru folosit ca divizor de tensiune, totuși rețin cont de faptul că ieșirea amplificatorului nu este față de masă, ceea ce impune atenție suplimentară la modul de conectare.
În concluzie, nu pot conecta ieșirea acestui amplificator doar cu acel potențiometru. Trebuie cumva izolată galvanic și atenuată, bineînțeles. Așa că, atât cu vorba, să începem testul folosind metoda mea atipică, doar cu osciloscopul. Cred că v-ați dat seama că am conectat două rezistoare de putere de 8 ohmi în paralel pentru a ne da 4 ohmi. Am setat generatorul de semnal la 1 kHz și mărim semnalul aproximativ cât să ne arate pe tot ecranul acestui osciloscop. Suficient. Deci luăm ca referință la 1 kHz aproximativ 12,32 V vâr la vârf. Să scădem frecvența la 20 Hz sau 10 Hz. 10 Hz, există o ușoară atenuare, dar e normal, 20 Hz și își revine aproape complet. E absolut normal aici pentru că folosim acel filtru RC trece sus de pe intrare. De fapt, în datasheet ne spune că putem pune de 470 nanofarazi. Aici văd că e pus de 1 microfarad, ceea ce e mai bine. Liniar, am depășit, ați observat, 1 kHz. Începe ușor să atenueze. Da, atenuează. 20 kHz și atenuează destul de mult. Da, pe 4 ohmi văd că atenuează frecvențele înalte. Medii înalte mai exact. Să continuăm cu 6 ohmi, la fel să creștem amplitudinea. La 1 kHz frecvența, iar acum să scădem frecvența la aproximativ 10-20 Hz. 10 Hz, o mică atenuare ca de obicei, e bine, e o atenuare practic așteptată, dar foarte mică, practic irelevantă acea atenuare. Creștem frecvența, aici e cât de cât liniar. Am depășit 1 kHz. Hai să creștem din kHz în kHz. Aici pare mai liniar puțin, sau poate mi se pare. Da, pare să fie mai bine. Iar acum răsmișăm în frecvență pe 8 ohmi, o singur rezistor. Creștem amplitudinea, cam pe aici, folosim ca referință la 1 kHz. Ca de obicei vom scădea frecvența la 10 Hz. 10 Hz, 20, e bine. Răspunsul în frecvență este liniar, 1 kHz, hai să creștem din kHz în kHz. Începe să atenueze ușor. Da, pare că pe 8 ohmi atenuarea este mai mică pe frecvențe medii înalte. Și ultimele măsurători, testarea cu semnal dreptunghiular pe 4, 6 și 8 ohmi. Începem cu 4 ohmi, două rezistoare de câte 8 ohmi legate în paralel. Pornim generatorul de semnal pe semnal dreptunghiular la 1 kHz. Cam așa arată semnalul dreptunghiular pe 4 ohmi. Să mărim frecvența la 3 kHz și se vede că modifică semnalul dreptunghiular, semn că sunt atenuate frecvențele înalte. Creștem la 10 kHz. Da, se vede. Așa se modifica semnalul dreptunghiular când atenuează pe frecvențe înalte. Iar acum pe 6 ohmi pornim generatorul de semnal la 1 kHz. Să creștem frecvența la 3 kHz. Începe să se vadă modificarea semnalului dreptunghiular. La fel, semn că atenuează pe frecvențe înalte. Schimbăm frecvența la 10 kHz. La fel, modifică în ce în ce mai mult semnalul dreptunghiular. Se vede că nu la fel de mult ca în cazul impedanței de 4 ohmi. În sfârșit și pe 8 ohmi, semnal dreptunghiular. Creștem la 3 kHz. Da. Cam așa arată și la 10 kHz. Se vede că acea creștere e lentă, dar totuși amplificator în clasă D
Pentru un amplificator în această clasă de funcționare e în regulă. Scădem înapoi la 1 kHz. Arată mai bine semnalul dreptunghiular pe 8 ohmi. Ca de obicei, la final să tragem concluziile. În urma calculelor efectuate, am determinat că câștigul și amplificarea în tensiune a acestui kit cu TDA 7492, rezultând că amplificatorul este setat pe câștig maxim. Am măsurat și calculat puterea livrată, astfel pe 4 ohmi alimentat la 20 de volți obținem aproximativ 23 de W, pe 6 ohmi alimentat la 25 de volți puterea este de aproximativ 27 de W, iar pe 8 ohmi în jur de 21 de W. Modificarea formei semnalului sinusoidal la apropierea de puterea maximă este foarte posibil să fie cauzată de inductoarele din filtrul de pe ieșire, care probabil nu sunt adecvate din punct de vedere al curentului și intră în saturație, peste o anumită limită. Ar fi posibilă înlocuirea acestora, eventual într-un clip separat, dar rămâne de văzut. Eficiența amplificatorului pare să fie cuprinsă între 80 și 90% în funcție de impedanța sarcinii. În ceea ce privește răspunsul în frecvență, pe 4 ohmi, acesta nu este foarte bun, observându-se o atenuare vizibilă a frecvențelor medii înalte și înalte. Pe 6 ohmi apare o ușoară îmbunătățire, însă nu semnificativă. Pe 8 ohmi, atenuarea frecvențelor înalte devine aproape neglijabilă. Astfel, pentru un răspuns în frecvență cât mai bun, amplificatorul este recomandat a fi utilizat pe 8 ohmi. Am testat și cu semnal dreptunghiular pe 4, 6 și 8 ohmi. La 1 kHz diferențele sunt minime, practic insesizabile. La 3 kHz pe 4 și 6 ohmi apare o deformare a frontului ascendent, semn al atenuării frecvențelor medii și înalte, fenomen absent pe 8 ohmi. La 10 kHz, pe 4 și 6 ohmi, deformarea devine tot mai pronunțată, iar pe 8 ohmi, semnalul dreptunghiular începe să capete o formă apropiată de trapez. Concluzia finală este că acest amplificator poate fi considerat decent, oferind rezultate oarecum optime atunci când este utilizat cu sarcină de 8 ohmi. Și încă o chestie suplimentară de sfârșit, de fapt două chestii foarte importante. Schimbați acest condensator cu unul la tensiune mai mare, de măcar 35 de volți, că încape în zona respectivă, și nu uitați să puneți pasă termoconductoare, deoarece lipsește. Cam aici se termină acest clip în care am prezentat și testat un amplificator în clasă D cu TDA 7492 stereo. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune! La revedere!